Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru zilele ce urmează și voi construi mesajul în funcție de vibrația numărului 27 și 28. Luați de aici, vă rog, tare mult informațiile care rezonează cu voi. Și pentru că acest rezonează a devenit așa un fel de clișeu și foarte des întâlnit sau folosit, vă spun în felul următor. Ce simțiți voi că vă poate ajuta? Atât de simplu. Informațiile pe care eu le las aici sunt la nivel de potențial. Nu este scris în stele nimic, nici faptul că ni se întâmplă, dar nici faptul că nu ni se întâmplă. Aduc către voi un potențial la care unii dintre voi vă puteți alinia foarte ușor sau sunteți deja aliniați și întregul potențial este atemporal. Să vedem ce ne spune energia acum. M-am apucat de studiat astrogramele pentru zodii. Eu îmi doresc tare mult să le postez mereu din timp, însă apar și la mine provocări de genul viață sau dorință, trebuie să gătesc sau pot să mă duc să înregistrez un clip și sigur că aleg ceea ce este prioritar în contextul și în cadrul pe care l-am și eu format în acest moment. Dar facem și zodii și facem tot ceea ce putem pentru a ne ajuta reciproc. Eu în fața voastră să știți că mă plec și vă respect, pentru că fără voi aș vorbi la pereți, adică aș putea să vorbesc și zilnic singură în casă, dar asta nu ar ajuta. Tot degeaba aș face umbră pământului, măcar să aibă sens existența noastră în această viață, să plantăm și noi niște flori, chiar dacă nu le vom simți mirosul, să plantăm niște copaci, chiar dacă nu ne vom bucura de umbra lor în zilele toride de vară. Numărul 27 are legătură, prin perspectiva cheilor genelor, cu mărinimia, cu altruismul sau cu egoismul. Iar numărul 28, care este partener de programare cu 27, are legătură cu nemurirea, cu totalitatea sau cu lipsa de scop. Așadar, o perioadă în care să știți că vom fi cumva ghidați, împinși de la spate să lucrăm foarte mult la compasiune, empatie și la latura noastră emoțională. Poți da dovadă de mărinimie și altruism sau prin propria ta alegere sau inconștiență, ignoranță de egoism. Fiecare după cum crede că este mai bine pentru sine și pentru aproapele său. Noi suntem nemuritori când vine vorba despre suflet și spirit. Aici corpul nu este nemuritor, el se tot reciclează. Noi când trecem în neființă, mergem în pământ și de acolo crește natură care ulterior ne servește și ca hrană. Înțelegeți cât de complex este acest ecosistem? Micro-macro. Apoi, totalitatea. Poți să fii foarte vehement în ceea ce faci sau poți folosi conceptul de totalitate în a înțelege ideea de unitate, ideea că doar alături de masele mari de oameni poți schimba ceva, doar alături de toți cei care te înconjoară. Pentru că dacă unul rămâne în urmă, întreaga echipă, pun ghilimele, este în pericol sau este întârziată. Avem zilnic, în fiecare acum, oportunitatea să ne schimbăm viețile. Nu este ușor. Este necesar studiu, este necesar în primul rând să vrei să te vindeci și să vrei să te uiți către tine în interiorul tău, să te cunoști. La nivel astrologic avem după cum urmează: Soarele, Luna, Saturn, Mercur, Nodul Nord și Neptun, toate în pești. Nu sunt toate în conjuncție pentru că sunt la grade diferite, însă asta înseamnă stelium, o energie foarte profundă pe zonă emoțională, de apă, care ne îndrumă către compasiune, către empatie, către ascensiune, către spiritualitate și către iubire, dar pe o octavă superioară, pe o frecvență foarte înaltă. Altruism și mărinimie. Nodul Nord este la nivel colectiv în pește acum și ne îndrumă pe toți către îmblânzirea bestiei interioare. Este un fel de Frumoasa și Bestia. Această perioadă pe care voi o puteți activa. Și știți bine povestea respectivă ce spune. Cum prințul, adică energia masculină, ego-ul, acțiunile noastre sunt vrăjite pentru că la un moment dat noi am fost nedrepți, necinstiți și am dat dovadă de un comportament neadecvat.
și apoi cum energia feminină, nu femeile, energia feminină a ajutat energia masculină la echilibrare și s-a produs uniunea. De fapt, despre asta este vorba sau putem să ne uităm la un simplu desen animat. Pe lângă acest stelium din Pești care ne îndrumă către a conștientiza cine și cum și ce suntem noi de fapt, o avem pe Venus în Berbec, care este tranșantă, care își cere drepturile și le și exprimă liber. Înseamnă faptul că avem în subconștient informații care fie ne împing cu Venus în Berbec să acționăm egotic, fie ne împing cu Venus în Berbec să facem bine și să nu tolerăm nedreptatea din jurul nostru. Avem un aspect tensionat între Marte din Rac și conjuncția care se formează între nodul Nord și Neptun. Și Racul, trecutul, strămoșii, casa, spațiul locativ, unde pe de-o parte pot apărea provocări pe circuitul apei, inundații, lipsa apă caldă, lipsa apă rece, se fac lucrări de mentenanță la conductele de apă sau este vorba despre apă ca și emoție, iar Peștii sunt ultimul semn. Oceanul, tot ceea ce există, ape adânci, pur și simplu ape adânci. Cu atâta energie de Pești o putem lua și puțin razna, în sensul că Peștii au legătură și cu adicțiile și cu escapismul. Asta înseamnă că fugim de problemele din trecut și reacționăm vehement, poate ușor agresiv, mai ales în raport cu cei din familia noastră sau în funcție de ce anume mi-ai făcut mie acum 10 ani. Te-am ținut minte. Să fiți vigilenți în acest sens. Noi avem un dialog interesant între Jupiter, Soare și Lună. Soarele și Luna în Pești, iar Jupiter în Gemeni. Aici vorbim despre energie mutabilă, despre alinierea dintre energia feminină și masculină și mintea. Deci, practic, intră în discuție astăzi așa. Intelectul, mintea, planul superior, astralul, corpul tău mental și corpul emoțional, care te aduc pe tine într-un punct în care, în funcție de hotărârile tale, te poți alinia pentru a manifesta mai ușor. Tonul, pentru că el face muzica. Notele muzicale sunt frecvențe, sunt culori și, așa cum spuneam, noi nu vorbim în limbaj, noi vorbim în energie. Și mai avem un lucru foarte important. Pe Saturn și pe Uranus în discuție. Saturn este Cronos, Uranus este Titanul tată. Adică se predă o ștafetă. Uranus este trezirea, câmpul de energie, dar pe parte electrică. Pe partea electrică vin și atacurile la nivel energetic, pentru că electricul este astralul, mentalul. Deci, se predă ștafeta. Putem repeta ce au făcut strămoșii noștri de-a lungul istoriei sau schimbăm noi acum lucrurile pentru că devenim mai buni ca ei. Așa se spune și popular. Orice elev își întrece profesorul. Putem fi învățăcei acum, studenți, și putem depăși toate lucrurile care ne-au distrus, care au dus către autodistrugerea noastră, către răutate, la nivel social, către lipsă de empatie, către dezbinarea comunităților. Frumoasa și Bestia și predai ștafeta. Ce alegi să predai acolo? Oare Bel, uite, clopoțel, vedeți tot, Bel o chema pe Frumoasa din Frumoasa și Bestia și Bel înseamnă în engleză clopoțel sau clopot, care tot sunet emite, deci tot energie, frecvență, vibrație. Cât de complexă este această viață dacă stai și cugeți, dacă pur și simplu vrei să o înțelegi. Limba engleză este magică la propriu, în sensul că este folosită pentru limbajul de programare al controlului asupra minții oamenilor. Și înainte de ea a fost latina. De unde știu asta? Pentru curioși, ca să înțelegeți de unde vă transmit aceste informații. De-a lungul vieții mele, ori de câte ori am văzut câte un film care avea temă mistică, toate vrăjile se rosteau în latină. Toate exorcizările se rosteau în latină. De acolo știu. Și atunci am înțeles și prin alte canale și prin intermediul altor informații
aceste lucruri. Doar sunt confirmări peste confirmări. Oh, ce frumos! Onorează zeitățile din jurul tău. Zeitățile din jurul tău sunt ceilalți oameni cu suflet. Ceilalți care se deschid către binele nostru suprem al tuturor, către empatie, către consolidarea unor comunități, către a ne fi bine tuturor. Pentru că nu există unul mai presus de altul, există doar o diferență în abordare, în lecțiile învățate, să le spun așa, tot clișeic, dar ca să mă înțelegeți. Avem aici rugăciune, oferte și ajutor. Nu-ți mai da puterea în exterior pentru că nu o dai unde trebuie. Sau cere ajutorul cuiva. Vorbeam ieri despre emoticoane și semne și uite aici soarele. Puterea care vine, tu ești un soare, puterea care vine din exterior este de la soare și s-ar putea să ai parte de ajutor, așa cum am spus, de energie benefică în jurul tău care să te îndrume către soluțiile potrivite ție. Vai, ce frumoasă este această poză, această ilustrație. Începi să scrii acum, creează, exprimă-te și inspiră. Și vă recomand tuturor să faceți acest lucru, pentru că dacă 2 pe zi suntem mai buni ca ieri, sigur că se modifică energia întregii umanități. Știu că vă este greu să credeți, dar sunteți atât de puternici și suntem atât de puternici. Pentru alții dintre voi este vorba despre niște proiecte pe care le puteți face sau despre niște lucruri pe care vreți să le inițiați acum, acțiuni, planuri pe care le aveți. Începi și lucrează la visul tău, la ceea ce te motivează pentru că se poate materializa. Și din nou, cartea de ieri. Aliniază-te la natură, aliază-te cu natura și nu o distruge. Natură sau not, care în engleză înseamnă nu, ură. Atunci când suntem aliniați la natură, suntem în armonie. Suntem pe frecvențe de unde putem reuși să realizăm ceea ce ne propunem. Coexistență, adunare și să reduci pierderile sau să te vindeci sau să ajuți în jurul tău pe cineva, pentru că asta te ajută implicit și pe tine, și să te bucuri de muzică sau de frecvențe înalte, instrument, sunet și ton. Energia este tot ceea ce este. Limbajul este un instrument. Sunetul, cum vorbești despre tine, despre alții, cum gândești despre tine, despre alții, despre o situație, așa ți se întâmplă. Gândește optimist și conștientizează că această coexistență este de fapt co-creere. Co-creăm împreună. Foarte important să conștientizăm că trebuie să avem încredere în noi. Relații, plan material și emoțional. Când eu știu că în 10 ani de acum înainte, pentru că am viziune, înțeleg lucrurile acestea, le simt și așa am fost dintotdeauna. Înțeleg cam către ce ne îndreptăm. Cum să nu vin să vă spun unde m-aș duce eu, cum mi-ar fi mie bine singur așa pe lume, sau fetiței mele, ea cu cine va fi prietenă, ea cu cine și alături de cine va trăi. Oh, ce frumos pe zona de relații! Wow, ce frumos! Dragii mei, cei care sunteți singuri, să știți că vă ajută în acest moment energia să puteți accesa această frecvență a iubirii, poetice, a declarațiilor de dragoste, a cărților scrise din mare iubire și să cunoașteți pe cineva, pentru că sub o formă sau alta este permis energetic sau voi ați lucrat la energia voastră și acum vă este foarte ușor
să vă aliniați la un potențial de familie și de cuplu, de relație. Avem 9 de monede, 10 de monede, justiția, cavalerul de cupe și asul de cupe. O nouă iubire. Pentru cei care sunteți în familii, sunt două lucruri foarte importante acum, sau în cupluri. Pentru unii dintre voi există evoluție către căsătorie sau evoluție către înțelegere, către armonie, către empatie, recunoștință, către energie benefică și care să vină dinspre ambele părți, să fie o relație bună, dar frecvența să fie reciprocă, ca să spun așa, iar pentru alții dintre voi este ideea de vreau mai mult de atât de la viață și printr-o doză de curaj, pentru că poate unii dintre voi aveți acolo tranzite și Pluto vă ajută să curățați ceea ce nu aveați curaj înainte să faceți, vă puteți îndepărta de parteneri toxici, devianți sau pur și simplu de niște oameni care nu mai au aceeași viziune despre viață ca și voi și este în regulă, evoluăm, dar și diferit de multe ori și să mergeți către altă viață pentru că mai există iubire și după divorț. Aici este cineva care face ceea ce este corect să facă și este un om care este sincer cu voi, față de voi sau voi sinceri cu cineva sau față de cineva și aceste lucruri schimbă vibrația și atrag după sine iubire pură. Văd o relație pură pe care o puteți avea, de care puteți beneficia, dar toate aceste lucruri bune, acest potențial vine din încredere de sine, din conștiință de sine. Cunoaște-te pe tine însuți, însăți, ca să îți cunoști aproapele. Despre asta este vorba aici. Familie, cerere în căsătorie, relații care trec la alt nivel, despre posibilitatea de refacere a unei căsnicii, a unei familii. Pentru unii dintre voi este un potențial de a vă împăca, chiar și dacă anterior ați divorțat, cu foștii parteneri, pentru că respectivii au evoluat de la etapa de egoism, de la etapa de a se vedea doar pe sine, la una de întreg, de familie, de unitate. Doi de bâte, o alegere, așa cum am descris și în intro. Te poți duce către mărinimie, către altruism, înțelegere și viață bună sau poți privi egoist, din postura de victimă, așteptând un salvator la nesfârșit, pentru că avem și cuvântul nemurire, fără niciun fel de direcție, fără sens, fără scop, pentru că ești pierdut, confuz, nu le găsești, dar ai o alegere. Cum vrei să-ți fie viața? Așa sau așa? Începi și aliniază-te, vorbește frumos despre ceilalți, despre tine, despre partenerul de viață, schimbă-ți părerea și conștientizează că sunteți doi acolo, este un întreg, că nu ți se fac lucruri, ci că sub o formă sau alta, de fapt în mod direct, co-creezi în relația aceea, îți dai acordul, colaborezi. Despre ce ar putea fi această decizie? La ce să fiți atenți? La eliberarea orgoliului, dar nu în sensul acela despre care vorbește spiritualitatea, ci la a înțelege că fiecare om are dreptul la propriile sale păreri, că nu îi putem modela pe cei de lângă noi după chipul și asemănarea noastră. Știți mitul lui Pigmaleon? Nu putem face aceste lucruri. Oamenii sunt cum sunt și noi putem accepta sau nu și prin puterea exemplului lucrurile se pot alinia la mai bine de atât. Eliberează-te de povara trecutului și lasă iubirea să pătrundă în viața ta de cuplu, în inima ta dacă ești persoană singură, pentru că, uite, sunt aici 3 porumbei și 3 înseamnă împărăteasa, înseamnă că un ciclu nou se naște. Nu am apucat să mă uit pe efemeride, dar nu cred că în ultima 100 de ani a mai fost un stelium de 6 în pești. Nu cred.
sau nu m-am uitat când s-a întâmplat ultima dată. Și copacul antic sau copacul vieții permite relației tale să dăinuiască în timp și să fie precum copacul antic, puternică în fața furtunii. Sunt provocări, ești capabil să treci peste asta, pentru că nu există perfecțiune și fix despre asta am vorbit săptămâna trecută prin conceptul wabi-sabi de la japonezi. Totul este imperfect, dar atunci când conștientizezi că de fapt imperfecțiunea este frumusețea vieții și perfecțiunea, pentru că așa a fost creat sistemul acesta, cel puțin cel originar, nu cel corupt, atunci evoluezi, atunci lucrurile se schimbă. O perioadă foarte bună pe zona de relaționare, vindecarea cuiva, o etapă nouă și o posibilitate să atingi pur și simplu cerul cu mâna, să iubești și să fii iubit. La nivel de plan material, regina de spade, 3 de monede, soarele, 6 de spade și regele de monede. Extraordinar de bun. Acest potențial este unul care pe mine cel puțin mă încântă. Regina de spade și 3 de monede. Discut clar, spun ce vreau, colaborez. Colaborez cu ușurință cu cei din jurul meu, mai ales la locul de muncă și îmi merge bine în următoarea perioadă. La nivel de plan financiar, sunt stabil. Lucrurile se mențin într-o stare de echilibru, cel puțin o perioadă. Poate nu este întocmai așa cum i-am dorit, dar îmi voi găsi stabilitatea. Să ne aducem aminte că ieri am spus despre aspectul dintre Jupiter și Soare. Uite, pentru unii dintre voi poate fi o promovare, după ce lucrurile au mers așa și așa. După o lungă perioadă de rutină, de plictiseală sau de lucruri care se mișcau, dar mai lent așa, sau de situații, mai ales la locul de muncă sau pe plan financiar, care au fost cât de cât acceptabile, dintr-o dată se întâmplă ceva în funcție de limbajul tău de programare, în funcție de mesajele, mail-urile, acțiunea pe care tu o iei în zona financiară, demersurile pe care le faci tu și apare ajutor, apar bani, apar colaborări noi, apare ceva ce te urcă pe tine pe tron. Regele de monede este antreprenorul, este managerul unei afaceri sau este omul stăpân pe sine cu lucrurile în ordine. Foarte bună energia. Îndrăgostiții, armonie, se echilibrează o situație și aici sunt contracte. La nivel de rutină lucrurile merg pe o pantă ascendentă. Asta înseamnă și o potențială promovare sau înseamnă că neoficial afli niște lucruri, dar care până la urmă devin oficiale. Ai cum să mergi la un interviu, se deschide o poziție, auzi un zvon, începi să discuți, se deschid noi oportunități. Sunt surprize, dar plăcute. La nivel emoțional, și aici fantastic, și aici fantastic. Deciziile, vezi, din emoție au legătură, pentru că și aici ne-a apărut 2 de bâte, cu mintea ta. Și acum tu, ca suflet, eul tău supraconștient, îți spune în felul următor. Viața ta până în acest moment a fost așa, așa și tu știi mai bine cum. Dar acum ai o decizie importantă de luat. Să conștientizezi ce s-a întâmplat acum, dar și în trecut, pentru a încheia niște capitole, pentru că, alchimizându-le, învățând din ele, dai startul unor noi oportunități. Se naște un nou ciclu de viață. Stați o ascund pe doamna aceasta sexy. Îți vin niște idei noi sau apare în jurul tău o rază de soare, apare un sistem de suport, apare ajutor, apar șanse de remediere a unor situații complexe de viață și îți revii, te liniștești, capeți încredere, scapi de această idee de abandon, de neputință. Poate a fost o perioadă de convalescență sau sănătate precară sau probleme, diferite simptome pe zona medicală pe care acum le poți conștientiza, precum urmează. Stomacul este un creier,
Creierul este un creier. Inima are și ea neuroni. Ce se întâmplă între mintea ta și corpul tău fizic este în strânsă legătură. Linie directă prin nervul vag, linia roșie. Dacă te simți deprimat, dacă simți că starea ta de sănătate nu este în parametrii normali, acceptați de tine, se întâmplă niște lucruri la nivel mental, de mentalitate, de tipar, de programare, ne întoarcem la ce am spus, pentru că este întocmai și ad literam ca și la computere, un limbaj de programare. Este limbajul meu, limba pe care o vorbesc eu. Am și eu felul meu de a spune lucruri, poate sunt ticuri verbale, poate sunt convingeri proprii, acelea pot acum ieși cumva în lumină și tu poți conștientiza anumite tipare sau un mod anume, modus operandi, ceva cum faci tu în mod normal, mai ales în rutina ta, pentru a te reprograma. Pentru că ne susține energia, se predă ștafeta de la Uranus la Saturn, de la idei geniale la implementare, atât că ideile îți vin, vizionari ești. Prinde curaj pentru că Uranus nu-ți dă dacă tu nu crezi că meriți. Am zis Uranus, cred. Saturn nu-ți dă dacă tu nu crezi că meriți. Pajul de cupe. Frumoasa, din Frumoasa și Bestia și din nou Regele de monede. Încet, încet să revii. Indiferent de situația din viața ta pe care o traversezi acum sau pentru care te uiți la acest gen de emisiuni, încet, încet îți revii. Dar tonul face muzica, ai grijă ce spui, devino conștient de niște lucruri sau este o discuție pe care o ai acum. Văd în felul următor, în copilărie ai fost abandonat. Poate nu ad literam, poate nu de părinții tăi sau poate chiar ai experimentat asta, ci atunci când tu te dezvoltai și ai vrut să faci niște lucruri, nu ai putut să le faci, nu ai fost lăsat în luate câte ca situații. Regele de monede este tatăl, poate aveți provocări cu tata pe zona de sănătate sau poate din cauza unei energii masculine ați avut anumite provocări, iar acestea se pot remedia pentru că vă luați voi înapoi puterea prin aceste conștientizări. Să știți că abordările mele sunt de natură terapeutică. Oamenii, dacă ar merge la terapeuți, ar cheltui mulți bani. Dar cine mă înțelege, bine. Cine nu, nu. Comunicare. Tema comunicării, vedeți, și a scrisului. Unii dintre voi puteți scrie niște cărți, alții dintre voi sunteți artiști și sunt aici niște drepturi de autor. Pentru alții dintre voi este vorba despre profesia voastră, unde se întâmplă niște lucruri bune. Puteți face niște cursuri, vă puteți lua niște calificări sau certificări. Pentru alții dintre voi este vorba despre sănătate. Vorbește cu corpul tău sau ai niște conversații cu cineva care te ajută la identificarea unor provocări pentru a le putea vindeca. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre relații și de îndată ce îți schimbi tu viziunea despre anumite lucruri, viața ta de relație, cuplurile, viața ta de cuplu, căsnicia sau viața ta pur și simplu amoroasă se poate îmbunătăți. Aici este cineva care este dispus să fie într-o relație cu tine, cumva intră în rezonanță cu tine și veți vorbi aceeași limbă, același limbaj al iubirii. Același limbaj al iubirii. Să vedem ce ne spun și talismanele. Citrinul, uite soarele aici, pe zona financiară, niște bani, ori încasați, ori sunt lucruri bune care vi se întâmplă, ajutor din partea cuiva, bani, stabilitate la nivel material. Amintiri care te pot elibera sau te poți elibera de niște amintiri, lasă deoparte, schimbă placa în ceea ce privește niște lucruri din trecut pentru că te poți elibera. O nouă etapă din viața ta, spune lumea. Dintre voi este vorba despre regenerare financiară, iar pentru alții dintre voi ieșiți dintr-o perioadă în care v-ați simțit captivi, neputincioși. Ați simțit că nu aveți de ales. Apar niște oportunități
de libertate de mișcare. Sau poate la propriu, cineva se eliberează de undeva sau bani, putere și glorie. Un lucru extraordinar de bun, roadele muncii tale devin vizibile, le poți culege. Pe de altă parte, stabilitate la nivel material sau poți deveni cunoscut pentru ceva anume. Somnul și această lipsă de energie poți face față unor provocări, nu te teme. Pentru unii dintre voi este o surpriză tare plăcută care se întâmplă aici, care vă scoate din casă sau vă scoate dintr-o stare de frecvență joasă. Este un cadou, o șansă, iar pentru alții dintre voi, sănătatea. Primiți ajutor din partea unei persoane care vă îndrumă pe o cale corectă și vă ies lucrurile. Deslușiți o situație care părea de nerezolvat. Cheia de la un apartament. Pentru unii dintre voi este o casă aici. Puteți face o achiziție. Când este cald afară, sezonul soarelui, este și Jupiter în rac. Și Jupiter în rac aduce noroc la imobiliare, pe de o parte. Niște reparații în casă sunt pentru unii dintre voi aici. Sau repară ceea ce este îngropat. Relațiile vechi, schimbă-ți percepția. Uite, prin frecvențe ne însănătoșim. Am vorbit despre paturile medicale, fix așa se numesc, med-bed. Veți vedea unde va ajunge tehnologia și ce vremuri vom ajunge noi să trăim. Din nou, animalele de companie sau un prieten foarte bun pe care te poți baza. Un prieten foarte bun care te ajută cu niște informații care te fac pe tine să îți revii. Te aduc pe tine sau te readuc pe tine la viață, îți revine entuziasmul și pofta de a face lucruri. Iar pe de altă parte sunt vești bune pe zona medicală. În afaceri, fac afaceri cu prietenii. Nu prea sunt recomandate, dar cumva cineva te instruiește bine. Se închide un ciclu de 9, uite, după care sau prin care tu ar trebui să fii mai conștient, mai treaz, mai intuitiv, mai înțelept, mai matur. A venit timpul să tai de la rădăcină niște lucruri. Pentru alții dintre voi, lama este instrumentul brutarului, nu? Parcă așa se spunea. Poți merge la niște cursuri de specializare în afara țării. Asta este ceea ce văd. Sau conflicte cu timpul. Simți presiunea timpului, simți că nu mai ai timp. Mai taie după listă prioritățile sau lucrurile pe care vrei să le faci și ale rând pe rând. Cu măsură. Și aici din nou soarele. Iese soarele și avem teacher. Profesorul în astrologie este Jupiter. Sigur că avem acel aspect despre care vorbeam, care îți poate aduce prosperitate aici. Sunt câștiguri care pot fi de moment. Un fel de speculă, dar inteligentă, în sensul că, așa cum am spus, ceva pe bursă, ceva pe piața de criptomonede sau pur și simplu afaceri mici, sau ești foarte intuitiv, știi când să te duci să cumperi astfel încât să fie la promoție un anume obiect, ceva ce-ți dorești tu, sau poate fi un om care te învață. Poate tu ești profesor și îți dai acum niște examene, niște certificări, sunt niște examene pe care le poți lua cu brio aici. Este ceva ce te ajută și la nivel de plan internațional, ceva legat de străinătate, un lucru foarte bun, te poți reloca. Toate aceste lucruri sunt posibile pentru că este foarte complexă schema momentului actual. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, îngăduitori, și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!